Mereu mi s-au părut foarte interesante trendurile în modă și cum unele haine pot să devină brusc sau mai puțin brusc populare. În ultima vreme, cu apariția social media și mai ales cu apariția TikTok, mi se pare că trendurile vin și pleacă mult mai repede și dacă înainte puteam spune că e ceva ciclic și că moda se repetă, acum e puțin mai greu să intuiești ce o să urmeze, dar din punctul meu de vedere asta face lucrurile mai distractive, așa că am încercat să-mi dau un challenge și să mă gândesc la care ar fi trendurile în modă anul ăsta și mi se pare foarte interesant să le pun aici pe YouTube, ca apoi să mă pot uita în urmă și să-mi dau seama fie că, da, în mod surprinzător, unele dintre ele chiar s-au adeverit și au devenit populare sau, din contră, că n-am avut absolut deloc dreptate, ceea ce este o foarte mare posibilitate. Dacă asta este prima dată când îmi vedeți fața, atunci bună, sunt Mara și bine ați venit pe canalul meu! Ca mic disclaimer, toate presupunerile astea sunt pur personale și se bazează pe ce consum eu pe internet și ce am eu impresia că o să fie popular. Am aici pe laptop o listă din care o să citesc pe rând câteva dintre lucrurile pe care mi le-am notat și vreau înainte de asta să menționez că am văzut câteva videouri similare vorbind despre trenduri din 2023, dar foarte multe dintre ele vorbeau despre lucruri care sunt deja populare. Când mă gândesc la o predicție legată de trenduri, mă gândesc la lucruri pe care nu le prea poți găsi în magazine, pentru că în momentul în care ceva devine trendy, îl poți găsi peste tot. Când hainele Y2K au redevenit trendy, le puteai găsi la Bershka, la Zara, la Stradivarius, la H&M, efectiv peste tot. În videoul ăsta o să încerc să vorbesc despre lucruri pe care le-am văzut la inovatori sau la early adopters, haine sau accesorii care nu au devenit populare încă și pe care nu le poți găsi peste tot pentru că nu a apărut încă trendul. Văd acum, de exemplu, că foarte multă lume vorbește despre haine metalice și mi se pare că în momentul în care atât de multă lume vorbește despre ceva, deja a devenit un trend, plus că hainele metalice se găsesc cam peste tot și mai ales în perioada sărbătorilor sunt foarte multe paiete și chestii strălucitoare, așa că mi se pare foarte ușor ca trendul ăsta să evolueze în continuare spre ianuarie, februarie, chiar martie și să evolueze în niște haine mai casual, dar tot cu aspecte metalice. Ce nu am prea văzut menționat la categoria asta sunt accesoriile metalice și aici mi se pare că ar putea fi ceva nou. Aș vedea cu ușurință cum ar redeveni populare brățările alea foarte late, chunky sau chokere metalice, pentru că da, simt că ne întoarcem la era chokerelor, era Tumblr, dar o să ajungem și acolo. Au fost o vreme și încă sunt trendy brâurile foarte late și corsetele acelea care vin sub bust și mi s-ar părea foarte interesant să văd o combinație între ele și curelele statement, pentru că și curelele statement mi se par că revin în vogă, dar o combinație metalică, dacă tot suntem la capitolul metalice, ceva așa mai avantgardist, mai fantasy wear, pentru că acolo mi se pare că ne îndreptăm. Luând-o într-o cu totul altă direcție, cred că o să devină foarte populari pantalonașii ăia scurți care în engleză sunt denumiți bloomers, pentru care noi nu cred că avem un cuvânt anume, dar sunt tipul ăla de îmbrăcăminte extrem de vintage, adică vreau să spun secolul 15, secolul 16, cred. Cred că prima oară am văzut pe cineva de pe TikTok purtându-i și asta era undeva anul trecut în toamnă, când deja în partea noastră de lume se făcea frig, așa că nu cred că a avut oportunitatea să devină popular, dar am impresia că anul ăsta, când o să se încălzească, pantalonașii de tipul ăsta o să fie peste tot. Și nu numai pantalonașii, cred că trendul ăsta o să evolueze și o să vedem forma asta cu multe volănașe și foarte feminină și la fuste scurte, dar și la fuste lungi. Cred că de un an și ceva cam așa, fustele lungi au redevenit populare și le tot vedem în tot felul de reinterpretări. Dacă acum un an și ceva era foarte populară varianta lor cottagecore, mi se pare că după asta am trecut la o formă a lor mai elevată și mai elegantă. Apoi au devenit recent populare fustele cargo și mai recent de atât fustele din denim, pe care deja le văd în magazine și le văd purtate pe Instagram și pe TikTok foarte mult. Deci da, cred că următorul pas o să fie fustele hiperfeminine cu foarte multe volănașe și foarte mult volum. Și aici mi se pare că o să mai vină un microtrend și anume cel al tuturilor, pentru că în ultima vreme au fost foarte populare hainele și accesoriile inspirate de balet, dar hainele și accesoriile mai subtile. Am văzut balerinii fiind populare, am văzut jambierele, am văzut tot felul de suprapuneri de colanți și fuste și acum cred că ne îndreptăm spre ceva mai intens, cum e tutuul. Cred că foarte multe trenduri care o să apară în 2023 o să fie un fel de prelungire naturală a trendurilor pe care deja le vedem. De exemplu, au fost foarte populare iarna asta apărătorile de urechi, mai ales cele îmblănite și le-am văzut peste tot. Pentru că o să se facă din ce în ce mai cald afară și nu o să mai poată fi purtate, cred că o să fie o tranziție de la apărătorile de urechi
urechi, la tot felul de accesorii de păr foarte funky și mari. Cred că o să vedem foarte multe elastice din alea de păr mari, niște scrunchies, o să vedem multe fundițe supradimensionate și mai mult decât atât, cred că o să vedem accesorii pentru căști. În 2021 și 2022, căștile în sine au devenit un accesoriu și acum cred că trecem la nivelul următor în care o să găsim tot felul de moduri foarte funky de a decora căștile. Cu sticăre, cu tot felul de urechiușe, cu tot felul de accesorii croșetate, un lucru pe care l-am văzut recent pe TikTok și îl ador. Dacă aș ști să croșetez, asta cred că mi-aș face. Dacă tot suntem la capitolul de accesorii pentru cap, un lucru pe care l-am văzut recent tot pe TikTok și cred că o să iau oarecare amploare, dar tot așa, ca microtrend, o să fie căciulile cu găuri pentru păr. Sunt căciuli care sunt tăiate ca să aibă loc codițele și am impresia, dar nu sunt sigură, așa că nu săriți pe mine, că asta a început din sfera K-pop. În general, mi se pare că sunt foarte multe trenduri care vin din zona aia, pentru că mulți idol K-pop sunt îmbrăcați foarte experimental. Nu știu de ce cred sau poate doar sper că 2023 o să fie anul lucrurilor gotice din dantelă, poate un fel de extensie a trendului adus de serialul Wednesday pe Netflix, pentru că am observat că sunt foarte multe lucruri care redevin trendy sau devin trendy datorită unor seriale și stilul ăsta întunecat cu dantelă cred că este unul din ele. Există o teorie care plutește în aer, cum că ne-am întoarce la era Tumblr și nu știu cum să vă spun, dar eu chiar cred în teoria asta. Susțin ideea că trendurile sunt circulare și că doar ne repetăm cu mici reinterpretări pe aici și pe acolo și pentru că ne-am mișcat atât de repede în ultima vreme, din nou, datorită social media, am ajuns în 2010, când începea era Tumblr. Mi se pare că sunt destul de multe lucruri care definesc era Tumblr, de la colanții cu imprimeu Galaxie, la Vans, Converse, gențile Messenger, bocanci și Doc Martens, tricourile cu imprimeu și mai ales tricourile cu imprimeu cu mustață, care mie sincer mi se par o crimă împotriva umanității, cămășile în carouri și toate hainele cu ținte. Sincer, nu cred și sper că nu o să ne întoarcem complet la era asta și că nu o să reluăm stilul ăsta, ci pur și simplu o să luăm câteva dintre piesele cele mai iconice, să spunem, și o să le reinterpretăm. De exemplu, chiar văd cămașa în carouri luată și reinterpretată și carourile redevenind un imprimeu popular, ceea ce nu pot să spun despre printul Galaxy, chiar cred și sper că ăla nu o să se mai întoarcă niciodată, sau tricourile cu mustață fiind reinterpretate, lucru pe care deja cred că am început să-l văd, pentru că am observat din loc în loc tricouri mulate cu tot felul de imprimeuri care aduc oarecum a vibe-ul ăla din 2010-2012 și sincer chiar îmi doresc să adopt look-ul ăsta, indiferent dacă o să devină un trend sau nu, pentru că mi se pare foarte cool. Mă gândeam chiar zilele astea să-mi caut un tricou care să-mi vină mulat pe corp și să mă duc să-l inscripționez cu un mesaj personalizat în genul ăla. Tot la capitolul ăsta mi-aș dori foarte mult să văd o reinterpretare a combat boots, pentru că am trecut prin trendul cu balerinii, cu cizmele cowboy, cu pantofii kitten heel, cu platformele reinventate din anii 70 și mi se pare oarecum necesar să avem o reinterpretare a combat boots, pentru că cizmele Dr. Martens sunt clasici deja. Sau dacă nu neapărat o reinterpretare, o repopularizare. Cred că cizmele de tip combat o să fie foarte folosite în multe outfituri feminine și eu personal abia aștept. Spuneam mai devreme de Wednesday și cum mi se pare că anumite filme și seriale influențează într-o oarecare măsură moda din jurul nostru și, din fericire, pentru 2023 există niște filme și seriale care o să apară anul ăsta, care eu personal cred că o să aibă un impact mare spre foarte mare asupra trendurilor. În primul rând avem extrem de așteptatul film Barbie, care eu cred că o să aibă un impact astronomic și cred că o să vedem un interes imens în tot ce înseamnă Barbiecore. Culori pastelate, forme foarte feminine, o tonă de accesorii. Cred că aici o să vedem o reinterpretare a hainelor din anii 60, dar și din anii 80, pentru că am impresia, bazat pe pozele pe care le-am mai văzut din timpul filmărilor, că o să vedem și outfituri neon, super aprinse, foarte funky, foarte fun și abia aștept. Ce-mi doresc foarte mult aici și ce sper să nu se întâmple este să nu văd o creștere în numărul de haine pe care scrie Barbie, pentru că mi s-ar părea destul de leneș, adică aș vrea să văd un trend care chiar ia esența Barbie și o transpune în haine și accesorii, dar
Vom vedea. Cred că o să semene foarte mult cu renașterea pe care a avut-o Winx odată ce au avut serialul pe Netflix, dar, din nou, mult mai orientat pe moda anilor 60 decât ceva așa fantastic și inspirat din lumea zânelor. Un alt serial al cărui impact poate fi deja văzut în perioada în care este lansat, pentru că urmează să apară al 3-lea sezon, este Bridgerton. Cred că Bridgerton o să readucă în prim plan imprimeurile baroc și foarte pline, maximalismul pe care nu-l prea mai vedem, pentru că acum cred că sunt foarte populare imprimeurile futuriste. Tot în sfera asta știu că de ceva vreme corsetele au redevenit foarte populare și vedem alte moduri în care sunt reinterpretate. Cred că o să vedem foarte multe piese cu corset, cu talie mai joasă. Am în minte aici o rochie foarte specifică de nuntă pe care am văzut-o pe TikTok și am impresia că o să regăsim genul ăsta de talie asimetrică în foarte multe rochii și fuste. Alte filme care cred că vor avea un impact asupra trendurilor sunt fie Indiana Jones, fie noul film Hunger Games, The Ballad of Songbirds and Snakes, și cred că astea două o să ne ducă în sfera opusă, pentru că simt că de fiecare dată când apare un trend care se duce foarte tare într-o anumită direcție, de exemplu, cele care o să vină odată cu Barbie, care o să fie hiperfeminine, și la fel cele cu Bridgerton, avem nevoie de ceva mai masculin ca să echilibreze totul, și cred că filmele astea două o să nască un trend pentru haine practice, haine pe care le-aș descrie ca fiind purtate de un personaj principal într-un film de aventură, multe buzunare, multe curele, nuanțe pământii și întunecate, tot felul de mânuși și accesorii care se îndreaptă mai degrabă spre cool decât spre elegant, spre badass, nu foarte fancy, și este iar un lucru pe care abia aștept să-l văd. Și cred că aici o să vedem mulți rucsaci și multe borsete, spre deosebire de tote bags, care au fost foarte populare până acum. Un ultim trend pe care cred că o să-l vedem în 2023 și am început să-l zăresc pe TikTok este cel al ciorapilor. De ce e așa de greu să spun asta? Este cel al ciorapilor colorați. Mi se pare că ciorapii au redevenit foarte populari, dar până acum am văzut să fie trendy doar cei negri semi-transparenți cu tot felul de modele, fie că sunt din dantelă, fie că au steluțe sau buline sau linii pe ei, și cred că o să trecem încet spre modele și culori solide. Cred că o să vedem multe ținute simple, monocromatice, în care singura sursă de culoare vine de la o pereche de ciorapi roșii sau verzi sau galbeni. Cred că persoanele aventuroase o să se îndrepte chiar spre ciorapi care au un crack de o culoare și celălalt crack de altă culoare. Asta mi s-ar părea super fun. Și cam astea sunt prezicerile mele în materie de trenduri pentru 2023. Dacă am greșit fiecare prezicere sau dacă chiar unele dintre ele o să devină adevărate, vom putea afla doar în timp. Așa că până atunci lăsați-mi în comentarii care sunt prezicerile voastre și ce credeți voi că o să fie trend în 2023, pentru că mi-ar face super mare plăcere să citesc și ideile voastre și să vedem împreună ce ne pregătește anul ăsta în materie de haine și de accesorii. Și ne revedem aici la finalul lui 2023 să vedem câți dintre noi chiar au avut dreptate.